Hai să intrăm în lift. Aha, hai. Unde ești? Dar nu te văd, și prea mulți oameni. Ah, da, te văd. Aha, primul, al doilea. Și gata. Suntem 2. 3, 2, 1 și... Acum, prima dată mă joc 200, dacă chestia. Da, eu m-am jucat odată. La mine încă e telefon. Și... Один, потом ходил. Ой, тычка. Что это идет? Я могу как, ну? Блин. Чихает центром. Да сейчас ошибись. Самая маленькая. Так, шкаф. Матеман. Дорсо. Штука дорсо. Нормально, да? Ну, кердишь. Ну, и страшник. Я штука и страшник. Там есть кадр дальше. Камера 5, камера. А еще trebuie și... Că dacă acolo și ceva nu corect, apoi atunci vine după tine, da? Da. Так. Să iau ceva? Nu, la mine își poate. Uite-ți-că. Mă tem în dor. Chiar? Da, stai să lăsăm. Dar noi nu ne-am uitat pe uși. Dar unde ești? Dar și с-аузит какой-то алам. Парку морит. Так. Еще есть у нас принц. Да ну пусть гасит. Оно. Очка от шкафа. Да, просто. Dacă vă place doar, scrieți în comentarii. Mie dacă cestic nu-mi place. Prima dată mă joc. A doua. Stai, tu n-ai văzut un... La mine în telefonul ăsta are 40 de ani. Aha, e. Ușa apare. Stai. Așa, hai. Gata, hai te ascund. Ascunde-te. Ascuns. Uai, tâica! Prima dată mă joc. Ies. M-a prins? Dar pe tine te-a prins? Bă, dacă... Foile. Am spăliet. M-a murit Raș какой-то? Raș? Este Raș care mă ухизнул așa. Da, pentru ce să mă uit după tine. Bă, dar am primit, nu știu câte monede. Prima dată mă joc. Și cu telefonul meu. Voi eu mă știu. Interesant destul. N-am și 10. Interesant, așa horror. E horror. Dacă știți, e prietenul meu, care-i jocuri populare. Nu știu, la mine ceva aici. Tădachix nu ia plăc, tădachix. Hai, intră din nou. Ce? Nu știu. Dar ieși.
Ies formânță. Sau de el să ies? Da. O să scrias. Da. Facem și facem. Și telefonul este. Hai la dver. Sau eu să mai joc unul. Dar pe fătit că smol special. Asta ies din joc și pe urmă am înțeles după mine. Asta e foarte greu. Trebuie să mă simplu. Nu, trebuie să mă simplu. Da. Oi, tăica, nu vreau să-mi dai niciodată kick din Roblox. Este. Că dacă dă kick, e atunci aș fi un kick de 2 lei. Vlad, el e lângă. Oi, tăica. Așteptăm pe Vlad. Stai o secundă. Bine, Vlad s-a găsit. Haideți din nou. De unde? Am găsit aici una. Vlad, vine încoace. Eu scot. Hai. Am asta. Hai repede. Da, el să ducem. Hai, vine. Repede. Hai, vine. Dar ce cu tine, dar nu cu mine? Unde ești? Ok. Deci să vin tata, vine tu. Asta și eu. Acum intrăm. Îți spun, dacă îți face luminile așa, îți spun, șezi așa, încă nu te ascunde. Spune eu când să te ascunde. Ok, dar pe mine... Tu mai mișine, tu mi-ai zis să ies. Dar eu am auzit și apoi ți-am spus înapoi. Unde suntem? În lift. Lift? Așa deschid. Stau aici? Da. E închis ușa. La primărie eu am deschis. Eu nu mai vreau un dors, mie nu-mi place dorsul ăsta. Deși... Nu știu. Dacă vă place dors, scrieți în comentarii. Dacă mie nu... Deci ce să dacă ajungi până la mijloc să aveam prea mult ghinion. Ce înseamnă ghinion? Nu înțelegi? Glumesc. Înseamnă că... Smart? Nu. Este un. Eu Da, băi. Nu mai zi prostii. vine și prostia. Glumesc. Nu-i prostii. Bă, te-am pierdut. Nu, trebuie să găsești, că așa. Prin asta, aceea trebuie să apeși. Să găsești ok. Dacă așa também. Gata, am găsit-o. Bravo. Dar și aici mai era ceva. Da, nu-i nimic. Dar pe și ți-e ok. Te-ți ghini? Da. Ok. Când se aude ceva sau ne spare. Să-ți la mine inima. Asta s-a bătut sau încă. Așa e. Și-i doar? 7 sunt 20. Tak. Te-ți ghini? Mă tem. Am stichem, că am terminat și o spun. Ai terminat jocul? Crută.
Degeaba citim la șcaful ăsta. Nu e la Ia mă ăsta. Răzveși așa. O, ce este? încoace? Hai, pe acolo, pe acolo. Oi, zici că... Unde arată o cifră sau pe acolo? Ia uite. Colectează bănuți, că de acolo și bușop care trebuie să colecteze. Eu nu știu unde să... Interesant. Nu știu, o leacă. Gata, stai. Șezi lângă dolac. Spun. Acum! Acum, Gata, ieși. prieteni. Gata, ieși. Gata, am făcut primul. Uite, locul. Da, că așa trebuie. M-a speriat. Dacă se urci, Dar chiar m-am speriat. Dacă amuia, când ați mă... trebuie să te uiți pe locul dacă se aude așa. Tu mai Și pierdut. totdeauna dacă nu se aude, trebuie să uiți. Hai, du-te. Unde? Ești aici. Ai văzut ventul? Mă Interesant. tem. Am să lanseze a doilea. La mine mai inima nu s-a oprit. De la așa ceva. Și am trebuie să spun asta pe YouTube. Haideți, prieteni. Stai că eu nu Gata. Haideți, prieteni, pa, pa. Ne vedem? Nu știu când. Pa, pa. Pa, pa. Sau nu, pa, pa. Ne mai jucăm încă. O replică. Uite-te! Și mă uit la el? Nu e că n-am înțeles? De ce? Haideți, prieteni. Dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii și eu să mă fac încă un video. Dacă aș vă placă. Haideți, pa, pa.